Imn. Eu sunt vorbirea acestei țări, limba ei numită limba română. Eu știu cel mai bine spiritul și stafia acestei mieri. E de mirare că am și un trup și că trupul meu are un nume, dar s-a întâmplat să fie așa, pentru că limba aceasta este vorbită de oameni care trăiesc chiar în timpul vieților, iar nu în timpul vieții altora. Din adâncurile pământului. De la o vreme, pământul are în jos osul bunicului meu cel mai frumos. Și mai jos de jos el are umbra osoasă a strămoșului oarecare. Unde se sfârșește pământul, în jos se începe gândul, totul e plin de strămoși care ne țin pe umerilor victorioși. Mă uit la mine, mă uit la tine și văd pomii pe care îi vom ține, crescuți în pământul de deasupra și viitor, care acum e numai al lor. Peste trupurile noastre vii, de strămoși ai celor care vor fi. Ars poetica. Poetul nu poate fi înțeles, de aceea poetul nu poate fi plătit. Ce somn mi s-a făcut de tine, plopule? Ce somn mi s-a făcut de tine, munte, câmpie și mare? Ce somn mi s-a făcut de voi? Ah, de-aș putea să dorm cât mi-e de somn. Ah, de-aș putea să dorm și să visez, să vă visez altfel.